Te-ai plictisit de ceaiurile pentru detox? Hai să spun o alternativă gustoasă. O mână de nuci crude și o mână de afine sunt combinația perfectă. Nucile conțin grăsimi bune, iar afinele conțin antioxidanții perfect. Împreună îți dau o gustare plină de energie și vei vedea cum ți se reduce pofta de a ronțăi ceva. Înainte beam 2-3 căni de ceai pe zi și mi se părea chinuitor. Să ne înțelegem, uneori îmi place să savurez un ceai, dar nu sunt așa de mare fan. Ce să fac? Păi cum ce să fac? O mână de afine și o mână de nuci. Este atât de simplu să găsim alternative sănătoase. Dacă vrei să te asiguri că vei mânca de 3-4 ori pe săptămână afine cu nuci, asigură-te că le ai în bucătărie. Cumpără-ți mai multe afine decât de obicei și vei vedea că le vei mânca pur și simplu ca să nu le arunci. Dă-mi un follow dacă vrei și alte sfaturi despre alternative pentru detox real, sănătate curată.